Salutare! Astăzi o să vă spun povestea acvariului meu pe care l-am folosit la APLC cu numele de Afterlife. Prima oară o să vorbim despre inspirație. Lucrarea care m-a făcut să-mi doresc genul acesta de acvariu, nefiind chiar stilul meu, a fost Meteor al lui Don Jin Shin. Mi s-a părut un hardscape atât de simplu și totuși cu un impact atât de mare și atât de elegant. Ca și mod de a crea un acvariu, întotdeauna când găsesc o idee, caut imagini similare cu ce îmi doresc eu să fac. Astfel am găsit imagini cu alți copaci căzuți. Primele imagini sunt cu niște copaci căzuți în apă. Aici avem un copac căzut într-o pădure. Aici o imagine care a avut cumva un impact asupra lucrării mele. Mi-a plăcut foarte mult faptul că are crengile îndreptate în sus. Și cumva poza decisivă a fost aceasta. Un copac căzut peste niște stânci. Mi-a plăcut foarte mult liniile acestei imagini. Avem aici niște linii trasate, dacă vă uitați, avem niște diagonale perfecte, aici unde se întâlnește copacul cu piatra. Acum o să vorbim despre hardscape. Aceasta este piesa principală, dacă pot să spun așa. Am găsit-o în luna ianuarie, pe malul unei ape. Am mai găsit o bucată similară, dar nu avea exact flow pe care mi-l doream pentru această lucrare. În primă fază am creat începutul liniei de pietre și am încercat să încadrez lemnul pe care îl aveam. Mi-aș plăcut să aibă mai multă umbră, așa cum este în prima imagine, dar nu se potrivea flow-ul. În spate folosesc întotdeauna sub substrat piatră pons sau rocă vulcanică pentru a mări flow-ul de apă, pentru a avea o circulație cât mai bună a apei în substrat. Am adăugat substratul, după care piesa centrală, exact cum v-am spus, cu flow-ul să aibă crengile în sus, cum am văzut în poza de mai devreme. Am început să adaug și pietrele, vârfurile pietrelor. Piatra este o Frodo Stone, dacă putem să-i spunem așa, este de proveniență românească. Am adăugat deja crengile. Mi s-a părut că mai are nevoie aici de încă un vârf pentru o imagine mai completă. Am adăugat apoi nisipul din față, care mai oferă adâncime, încă un plan acvariului nostru. Și aici avem o poză de la prima plantare. N-am avut niciodată un acvariu verde. Mi-am dorit inițial să fac un acvariu verde complet. Și ca de fiecare dată am folosit plante noi. De exemplu, Eleocaris acicularis n-am folosit niciodată într-un scape de concurs, a fost pentru prima oară. Este una dintre plantele care a funcționat. Am mai folosit alte câteva specii de plante care din păcate nu s-au acomodat cu acvariul meu, cum ar fi Juncus repens. Pentru a oferi o imagine cât mai reală, să semene cât mai mult cu un copac, am adăugat scoarță de copac. Am ales scoarță de frasin, întrucât are o culoare foarte deschisă și pentru a mă asigura că nu se descompune în apă și nu-și pierde culoarea deschisă, am acoperit toată scoarța cu superglue. Acum o să povestim despre evoluția acvariului. În general, lunar, fac câte o poză a acvariului, cel puțin la început, și încerc să evaluez, să-mi dau seama cum va evolua acvariul și dacă mai este nevoie să fac îmbunătățiri. Aici este la o lună de zile după plantare, abia începuseră plantele să-și dea drumul, cu toate că inițial mi-am dorit un acvariu complet verde, mi-am dat seama că am nevoie și de puțină culoare. Am mai adăugat rotale în primă instanță. Am avut aici rotala Wallichii, care din păcate nu s-a acomodat atât de bine pe cât mi-aș fi dorit. Aici mai aveam deja o lună de zile până la finalizarea acvariului, până la poza de final. Și începusem să fac probe pentru fundal. Aici am folosit un fundal albastru
În următoarea poză am folosit un fundal negru și mi-am dat seama că niciunul dintre ele nu se potriveau atât de bine cu tema acvariului meu. Fundalul închis la culoare îmi oferă avantajul că acolo unde plantele nu sunt atât de dese, face să nu se observe. În schimb, fundalul albastru îl face să arate mai subacvatic și mai luminos. Drept urmare, am hotărât să fac o combinație între acestea două. Așa că am folosit negru în colțuri și un pic de albastru în centru. Pentru a sublinia cât mai mult punctul focal, am hotărât să mai adaug mai mult roșu, astfel încât să creez aproape o poartă. Și am folosit câteva rotale mai colorate, plus criptocorine spiralizate. Aceasta este prima poză de concurs, făcută cu 2 zile înainte de finalizarea înscrierilor pentru IPLC. Am considerat că am prea mulți pești, drept urmare am renunțat la o parte dintre ei. O să povestim pe urmă și de ce consider că s-au potrivit mai bine peștii care au rămas. Aceasta este poza făcută pe data de 31 mai, exact în ultima zi de înscriere. O să mai povestesc faptul că acest acvariu nici nu a fost gândit pentru IPLC. Pur și simplu, pe parcursul dezvoltării lui am considerat că se potrivește mai bine cu stilul competiției decât celălalt acvariu pe care îl aveam la momentul respectiv. Un alt lucru funny este faptul că după ce am făcut poza în ultima zi, am încercat să mă înscriu, au avut o problemă cu site-ul și am primit un mesaj cum că nu mă mai pot înscrie. Am fost foarte supărat, dar cumva mai târziu, spre sfârșitul zilei, a revenit serverul și am putut să mă înscriu. Cu câteva zile înainte de rezultat, un aquascaper celebru a pus un story cum că este nerăbdător să vadă rezultatele de la IPLC. I-am răspuns la story, am spus că eu nu sunt atât de nerăbdător, n-am emoții pentru că știu ce am făcut și nu mi se pare o operată de bună. I-am arătat poza și el mi-a spus că o să fie probabil în top 27. Eu nu l-am crezut, am crezut că poate doar vrea să fie amabil. Surpriza a fost că rezultatul lui să fie locul 28. Acum o să vorbim despre titlu. Afterlife. De ce? Pentru că avem aici un copac mort, practic, căzut în apă, care cumva primește o a doua viață, devenind în același timp suport pentru plante, precum și un loc de ascunziș pentru pești. Motiv pentru care am făcut și această lumină albă, ca și cum ar fi luminița de la capătul tunelului, dacă pot să spun așa. Sau lumina pe care o vedem atunci când trecem dincolo. Am ales acești pești, somnii de sticlă, pentru că, într-un fel, reprezintă sufletul copacului căzut în apă. Mi-ar fi plăcut să aibă cumva o altă aliniere, dar din păcate sunt foarte sperioși și nu stau la poză. A fost foarte greu să prind poziția lor chiar și așa în această poză. Cu toate că nu mă așteptam, am ocupat locul 28 din aproximativ 1500 de participanți. Mi-a părut foarte bine. Îmi doresc ca pe viitor să am rezultate și mai bune. Și a fost o surpriză foarte mare pentru mine pentru că am schimbat stilul. A fost probabil cel mai simplu hardscape pe care l-am făcut vreodată, întotdeauna considerând că trebuie să fac chestii complicate. Am obținut aceste rezultate și mulțumită colaboratorilor mei. Am folosit 2 lămpi Life Aqua Prime Pro X, la fel ca cea din imagine, substratul oferit de Tetra, filtrul Tetratec X1200. Mulțumim de asemenea și prietenilor de la Aquatia, care m-au sprijinit întotdeauna, m-au ajutat cu poza, m-au ajutat cu filmările, la fel și cu locația pentru ziua de astăzi. Aceasta este povestea acestui acvariu. Este dovada vie cumva că orice idee trebuie încercată. Nici eu n-am crezut că pot să fac acest lucru cu un acvariu atât de simplu inițial. Drept urmare, vă sfătuiesc să vă urmați ideile, să nu vă gândiți prea mult la ele, că poate ieși ceva bun. Dacă v-a plăcut povestea acestui acvariu, dați un share, un like, un subscribe și lăsați-mi în comentarii întrebări cu lucruri pe care poate ați fi vrut să le aflați și nu le-am spus în acest video.